este la al doilea video meu și astăzi, normal, o să începem să ne jucăm FNAF Ultimate Cosmic și începem. Haideți! Da! Loading. Foarte bine. Uite, 21 0-0. Deci să vină niciun animatronic după mine. Niciun animatronic după mine. Eu uit acum să văd dacă filmează. O să mai începem multe videouri. Eu acum e a doilea video. Sper dacă ați văzut primul video meu, o să dați un subscribe sau un like. Și hai să începem. Niciun caracter FNAF. De ce să mai închid? Dacă vine Didi, îmi dă un animatronic. Fox, nimeni. Eu. Am tocmai un bani. Vedeți un caracter pe undeva. Tot faceți. Reset event. Da. Nu jucăm. Dacă vine un caracter. Ce se este? E fan dacă mai sunt auzite sunetul ăla. Da. Bă, patizii pupe. Dacă vine un măscuță și nu mai mă vede bucă. Da? Până la da? Da, cu video.